Hai, salut fraților, eu sunt Claudio și în videoclipul de astăzi o să mergem la alt eveniment de tuning, la Night of Wheels, Noaptea Roților. Este un eveniment foarte fain, se face anual, este într-o parcarea unui mall mare de aici de lângă mine. Și da, astăzi mergem să vedem ce mașini vedem și acolo. Am zis să facem un video să le vedeți și voi și sper să vă placă.
Fraților, gata și night of wheels-ul, este ora 11:30 aproape, ne punem și noi să plecăm, că deja, după cum vedeți, s-a făcut o coadă destul de mare și așteptăm. Da, evenimentul a fost super fain, am văzut destul de multe mașini faine, evacuări, flăcări, pops and banks-uri și așa mai departe. Sper să... Fraților, s-a stins și bateria la cameră, însă nu este problemă, avem telefon. Da, cam asta a fost videoclipul pe astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal, să dați un share să vadă și prietenii voștri. Eu am fost Claudio și ne vedem data viitoare. Pa, pa!